Sunt 20 de ani de când la Lupeni spre Straja are loc procesiunea denumită Drumul Crucii. Va fi un moment cu fast și de această dată, iar cel care a organizat pentru prima dată procesiunea, Emil Părău, spune că atunci au fost cam 150 de credincioși ce au participat în frunte cu starețul de la Lainici, părintele Ioachim. Rememorând acel prim drum, Emil Părău a povestit că pe la popasul 6, cam la jumătatea drumului, s-a întunecat, ploua tare și pe zona pe care urcau credincioșii, picura doar. A fost ca o minune pentru că toți au constatat abia apoi că în acea perioadă a fost în toată Valea Jiului o ploaie torențială, în ziarele vremii fiind menționat că Petroșaniul a fost inundat atunci, apa intrând pe geamurile de la parterul blocurilor din cartierul Aeroport. Procesiunea pornește de la Cimitirul Eroilor, acolo unde sunt eroi din primul război mondial, care au căzut în Straja, pe locul unde acum este ridicată crucea de răstignire a Mântuitorului. Procesiunea se întinde pe 10.145 de metri, iar oamenii care parcurg acest drum se simt mereu bine și o diferență de nivel de la 650 de metri la 1500 de metri se parcurge în aproximativ 4 ore și pe drum sunt 14 popasuri. Din toată țara sunt așteptați pelerini, mai ales că este an electoral și cu siguranță politicienii vor vrea să fie văzuți spășiți pe acest drum. Am participat și eu în 2000 la această acțiune. A fost prima acțiune pe care a făcut-o domnul Emil Părău la momentul respectiv și pe care o face și în ziua de astăzi. Este bine și îmbucurător faptul că reușim să păstrăm anumite acțiuni importante pe care le facem. În primul rând este Vinerea Mare, o zi importantă din toate punctele de vedere și este bine, uitați-vă că la noi în municipiu se produce poate una dintre cele mai importante evenimente, procesiuni care se fac în România, dacă nu mă știu, este cel mai lung traseu care se face și este un lucru îmbucurător că vin mii de oameni. Vinerea Mare este momentul când toți credincioșii sunt așteptați în Lupeni. De acolo, după prima slujbă din Cimitirul Eroilor, se pleacă spre Schit. În munte va fi săvârșită și slujba de înviere, iar turiștii se vor bucura încă de zăpadă.